Bună! Eu sunt Adnana și scriu pe toate pânzele sus. Iar astăzi vreau să-ți arăt 4 idei de activități STEM pe care le poți face acasă foarte ușor alături de copilul tău și prin care el poate înțelege mult mai bine cum funcționează corpul uman. Dacă ți-au plăcut activitățile noastre, nu uita să dai like sau save și urmărește-mă pentru mai multe idei.